Deci avem una foarte mare. Foarte mult beton. Sunt curios dacă se poate intra în ea. Și încercam, bineînțeles. Doar că foarte multe gunoi aruncate aici. O încăpere mare. Acolo înăuntru mult beton de calitate format în acei ani, că rezistă, nu are crăvături, nu e spart. Se lucra bine cândva. Deci aici e un geam. Foarte tare. E frig afară, sunt minus 5 grade. Trebuie prin zăpadă. Și un ferm aici aproape. Continuăm drumul către alte cazamate. Ne vedem la următoarea. Și am ajuns la o nouă cazamată. Asta este inundată de apă. Eu am venit pregătit cu cizme, dar la cumpare este foarte adâncă și nu prea vreau să mă ud azi. Asta se pare că avea intrare pentru tank. Două încăperi. Și vede adâncimea pe acolo. Cu siguranță trece peste cizmele mele. Gunoaie, ca de obicei la noi. Și continuăm. Căutăm alte cazamate. Am mai găsit o cazamată, una mai mică. Sunt niște urme de bult, câte ceva. Hai să vedem. Aici clar se vede că doar au intrat, nu au și ieșit. Mergem deasupra. Vedem ce mai e pe aici. Păcate nu prea se poate intra în ea. Pare zăpada. Undeva separat ar trebui să aibă și o ușă. Un geam aici. Nu știu ce să zic, dar animalul pare înăuntru. O să deranjez. Cred că o să mergem mai departe. Deci o să vede clar urmele, dar doar de intrare, nu și de ieșire. O să sară ceva acum afară să mă sperie. Hai, ieși! Da, da. Siguranță nu se iese. Aici pare că am mâncat ceva. Da. O lăsăm în pace. Continuăm către alte cazamate. Căprioare, țapi. Păcate la distanță mare, se spere de ATV-ul, sunetul ATV-ului. Uitați cât este. Foarte frumos. Cel puțin 2, 4, cel puțin 40 de exemplare. O nouă cazamată. Se vede acolo urme proaspete de iepure. Se și văd cărările care merg spre cazamată de animale sălbatice. Spatele meu, zona albă, stufăriș. Hai să vedem dacă găsim vreo intrare.
ceva animale sălbatice. Grâu, numai bine picat zăpada, se anunță minus 10, minus 14 grade. Zăpada asta vine ca o plapumă. Foarte multă vegetație pe cazămata asta față de restul. Avea un loc bun. Aici din cazămata asta se vede totul, tot de roata. Urme de fazan, iepure. Hai să vedem, poate ne sperie unul. Ele undeva ascunse pe aici. Sunt sus pe platou cazămății. Un platou de beton acoperit cu zăpadă. Gurat fazanii au fugit. N-am venit cu ATV, încoace am fugit gălăgie. Să găsim o intrare. Sper să nu dau de vreun animal. Mă rog, animal bulpe. Și acum am mai zis, altceva nu prea are ce să fie pe aici. Aici se vede intrarea, plin cu pământ. Să vedem dacă găsim o altă intrare în ea. Să zboară un fazan ce mă sperie. Fazanii de obicei stau în... Acum iarna. Acum am scupărișuri. Dar nu e. Nu e intrare. Mai e intrare greu accesibilă. Care, de asemenea ca și cealaltă, este cam înfundată. Ar putea să pot intra, dar mă murdăresc așa. Mai bine nu. A doua cazamată. Aici în zona asta. Întorc la TV-ul. Mergem mai departe.